Jucăria Țopăici. Nu ți se pare riscant? Îmi pare rău, Mari, dar așa stă treaba pe aici. Ia uite acolo. Ce mai e? N-are semn. E rupt de nu știu când. Ziceai că e periculos. Nu văd nicio epavă pe aici. Unde-i carnagiul? Ororile? Și unde-s turiștii care vin să le vadă? Uite una, acolo jos. Hai, Neil! Hai, Kenny! Mergem la plimbare? Asta e o capcană mortală, Mari. Cineva o să se accidenteze până la urmă și... L-am prins! Sunt uiți! Da-te, Lucian, stai pe Kenny! E în regulă! Asta e proprietate publică, Wayne. Dă-l înapoi. Au! Ups! Iartă-mă, Kenny! Nu pot să reclam la poliție. E doar o jucărie. Da, aproape m-a omorât, Mari. Tu ai spus că așa e treaba pe acolo. Ai dovedit că ai dreptate. Ai descoperit o capcană mortală. Ești nerou, așa e? Și ne-am ales cu o jucărie. Hei, și eu vreau. Pe mine m-a lovit primul. Îți dai seama că sunt încă amețit de lovitură, probabil, nu? Probabil. Mi-ar fi fost foarte simplu dacă m-aș fi simțit mai bine. Hei, ce-a fost asta? Parcă-s posedați! Cred că e mult mai rău decât atât, Lucian. Mă tem că suntem martori la apariția unui adevărat curent de nebunie la copii. Hei, al meu! Dar asta nu-i normal. E doar o jucărie tâmpită. Eu mă retrag chiar acum. Asta e lucrătură diabolică. Nu cumva te super că nu ești în stare să țopăi? Ți-am mai spus, Mari, sunt încă traumatizat. Și dacă mai țopăi, se agravează. E știință elementară. Cred că ești bolnav. Aproape că ai leșinat acolo. Nu? Hei, stați așa! Stai drept când dai cu ciocanul, Wayne! Țopăitorile alea sunt un pericol social, mami. Era să mă omoare una. Dar ăsta nu-i doar un simplu țopăici! E un mega țopăici! Țopăiții sunt pentru bebeluși! Ești gelos pe jucăria mea puternică! Ba, nu sunt! Ba, ești! Luați-o încet, băieți! Bine, mami! Haide, crecănatule, e rândul tău! Nu, mersi, nu-mi plac țopăitorile și în afară de asta, cred că am un traumatism. Ging, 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 ging. Nu. Babușel! Crăcănatule! Cadrăgel! Vegetarianule! Crăcănel! Da, Mari! Ce? Sunt șocat! Nu vine să cred că până și tu ai cumpărat o prostie de asta diabolică! Dar n-am cumpărat nimic, Lucian. Ăsta e reciclat. Hei, ăsta e al meu! Bine, ia-l înapoi. Nu mai vreau. Sunt împotriva țopăitorilor și a tot ce înseamnă ele. Uite ce e, Lucian. Mai bine să mergi cu valul. Te adaptezi și supraviețuiești. Viața e o junglă. Supraviețuiesc foarte bine și așa mulțumesc! Nu-i nicio rușine în asta, Lucian. Eu mă loveam mereu la joacă și eram trimis acasă. Să știi că e aproape normal. Nu vreau să vorbesc despre asta. Bună, m-am gândit că vrei tu asta. Am și eu unul la fel. Pentru ce, Dumnezeu? Păi, pentru la servici, dragă. Să mă mișc mai repede, e ca o investiție. Știi tu, adică... Nu-l vreau, e diabolic.
atunci, pa! Știi, fiule, și eu eram la școală un fraier. Aveam un sertar plin cu titirezuri și tot felul de chestii din astea de care nu m-am bucurat niciodată. Locul de joacă poate fi cel mai singuratic loc din lume dacă nu știi să te joci. Iar chestia asta a durat mult prea mult. Nu trebuie să știe nimeni că ai moștenit de la mine gena de fraier. O să te antrenezi până ai să fii în stare să țopăi la întrecere cu cel mai bun dintre ei. Ce părere ai despre asta, fiule? Ia spune-mi, ce crezi? De acord, fraiere. Cred că mami a uitat să-i dea de mâncare lui Wayne. Până și mami știe să țopăie. Da. Avem un caz serios de rezolvat aici, ca între bărbați. Să-l faci eu pe păpușel chinuindu-se! Mai bine e să nu afli. Nu prea pare să se chinuie. Mai bine, mulțumesc. Dar, tati? Nu știu. Cred că a început să aibă o problemă psihică a lui. Nu mai înțeleg nimic. Am fost extraordinar. Am făcut dublu salturi, oprit din viteză până și o coborâre specială și totuși... Lucrurile s-au schimbat nițel pe aici. Nu mai țopăie nimeni. E demodat acum. Îmi pare rău pentru tine. Asta mă face dublu fraier. Țopăici m-a bătut iar. E diabolic. Nu mai vreau. Fratele meu, păpușel, nu s-a simțit prea bine. A avut probleme psihice. S-a terminat, tati, gata. Țopăici nu mai e la modă. Nu se poate! Aproape am învățat! Uite, vezi? Hopa, hopa, hopa! Ai un picior pe podea, tati. Nu mai are rost. A trecut nebunia. Țopăici ne-a bătut. Dă-l încoace. Nu! Uite că pot! Tati, ești în regulă?